Salutare! După cum v-am promis, vom face verificarea la bujiile Honda Civic R18. Acestea sunt bujiile de pe mașină, NGK-urile, cred că originale sau cele care trebuiau să fie de origine. Plaja de distanță a electrodului trebuie să fie între 0,99 și 1,1 mm. Vom începe cu 1,1, după aceea vom merge un pic mai jos. Așa, deci avem 1 mm și o zecime. Bun. Intră, dar e la fix. Hai să încercăm cu 1 mm și 5 sutimi. Să vedem. Bun. Oh, în regulă. Deci asta este prima bujie și se încadrează. Numai că suntem cu 1 mm și 5 sutimi, mergem mai departe cu 1 mm și 5 sutimi. Trece. Punem o zecime. Ce ne interesează este să vedem aceeași dimensiune peste tot. Aia înseamnă că motorul merge practic uniform pe toți cei 4 cilindri. De asemenea, după cum puteți vedea, o să vă arăt mai încolo, arderea este stoichiometrică. Stoichiometrică, adică este un amestec optim între aer și combustibil, sau aproape egal. Bun. Bujia cu numărul 4. Perfect. Bun. Bujiile, în general, sunt destul de neglijate, ca și anvelopele la autovehicule. Așa. Și nu prea sunt schimbate la automobile. Regulat. Ca și în cazul acestora. Acestea sunt niște bujii iridium. Ce înseamnă asta? Vârful este dintr-un material iridium și este mai țintat. Asta asigură o scânteie optimă și de asemenea o aprindere optimă a amestecului. Practic asta face bujia. De asemenea, după cum puteți vedea, este o uzură uniformă, adică toți cei 4 cilindri nu au, nu știu, usură. De exemplu, dacă au usură segmenții, intră ulei, ai depuneri de ulei, face totul negru în zona asta a electrodului. Sau, de exemplu, probleme cu scânteia sau să meargă... Dacă au probleme cu scânteia, în general se uzează prematur electrodul și scânteia este groaznică. Însă mai pot fi, de exemplu, amestec sărac, atunci se distruge complet bujia pentru că nu se răcește de niciun fel. Mai pot fi și depuneri de carbon, pentru că nu se evacuează toate gazele de evacuare în urma arderii. Însă toate cele 4 sunt la fel, ceea ce este bine. Cele pe care le-am pus pe mașină, le-ați văzut într-o poză, pentru că pe atunci mi-era un pic dificil să vorbesc la cameră din cauza că erau mai multe de făcut pe mașină. Așa. Am pus unele Denso, care aici vă și explică despre bujie. O bujie normală cum arată în momentul în care descânteie în camera de ardere și una cu iridium. Practic, una cu iridium este mai eficientă decât o bujie normală. Bujia normală, practic, nu are frontul de flacără în urma scânteii atât de bun. Scuze, bujia cu iridium are frontul de flacără mai bună și cea normală mai puțin bună. Dar asta vedeți pe toate pachetele, și NGK, și Denso, și Peru, și ce mai este. Ce este important la motoare, să schimb bujiile, e din punct de vedere consum și putere. Ai mai multă linearitate acum.
Exemplul la Honda se simte chiar foarte mult în plaja de turație medie, între 2000 și 3000 de rotații pe minut, până în 4000 când normal ar intra Vitec-ul. De asemenea, regimul respectiv de exploatare, fiind des utilizat, scade și consumul, pentru că nu mai are nevoie de atât de mult combustibil. Practic, ce se întâmplă în momentul în care s-au făcut toate reglajele din punct de vedere avans la scânteie, se trece la combustibil mai mult. Și pentru că bujiile erau destul de învechite, după cum ați văzut și voi, nu știu când au fost schimbate, în acel moment dă mai mult combustibil și eu am observat cam jumătate de litru la motorul 1.8 de la Honda, însă pot fi situații, exemplu cum am la Subaru, am schimbat bujiile, nu am simțit absolut nimic, nici din punct de vedere consum, nici din punct de vedere linearitate, dar acolo e o poveste mai complicată. Bun, atât pentru astăzi, o zi plăcută, ne auzim!